Nu ne sperie absolut nimic, nici picăturile de ploaie, nici vântul, absolut nimic, pentru că este petrecerea lui Viorel Popovici, un om extraordinar și înainte de toate dați-mi voie să vă spun așa, dacă vă aflați în Londra, dacă aveți rude în Londra sau în Marea Britanie, să știți că puteți să intrați pe pagina lui de Facebook și să vedeți când organizează cele mai frumoase festivaluri. Sunt de 5 stele, cum îmi place mie să spun, pentru că are alături de el oameni minunați. Și când spun o organizare extraordinară, să știți că înainte de toate are grijă ca toată lumea să fie păzită bine și să iasă așa un festival extraordinar, pentru că văd acolo un trofeu ce se îndreaptă și poartă numele unei firmă de pază și protecție în, atenție, nu doar în Marea Britanie, este worldwide, adică în toată lumea. Viorel, o să te rog pe tine să-i prezinți pe prietenii tăi până la urmă, colaboratorii tăi. Da, vreau ca să vă prezint înainte să spun patronul Integrate Security. Deci noi am avut la 2 ediții a festivalului și numai și la alte evenimente. Am avut parte de serviciile lor, sunt niște oameni foarte profesioniști, dacă aveți nevoie de ei, eu îi recomand cu toată inima și cu toată încrederea. Și asociația noastră Tezaur Folcloric, drept recunoștință, le oferă un trofeu din partea asociației noastre Viorel Popovici, Marius Ionel Neicu. Noi suntem, fără Neicu, n-aș fi putut salutăm și noi pe Marius și îl îmbrățișăm. Să fac atâtea evenimente de succes. Ne mai certăm noi câteodată, dar să știți că ne completăm. Ne completăm foarte bine. Când el e pe partea de IT, eu sunt cu papagalul și ne completăm foarte bine. Câteodată mai facem și greșeli, dar asta este. Deci vă ofer acest trofeu din partea asociației noastre Tezaur Folcloric, să vă dea Dumnezeu sănătate și să aveți succes. Multă putere de muncă. Multă putere de muncă. Mulțumesc foarte mult și acum e rândul meu. După cum știm că ești un foarte bun organizator, ne-am gândit de la echipa Integre Security să dăm o medalie care să specifice cel mai bun organizator. Arată la cameră. Bravo! Felicitări, Viorel! Ai primit medalia de aur! Ce să mai... Fii atent, dacă tu ai primit medalia de aur, sunt curioasă eu ce medalie și ce notă o să primesc pentru coafura mea și vă spun așa. Vă spun un singur lucru. Prietenul lui Viorel este omul care se ocupă, atenție, nu de părul meu, că nu v-aș impresiona dacă v-aș spune lucrul ăsta, sau de părul, de exemplu, lui Marlena Botezatul, sau aș putea să continui. Nu. Casa Regală din Marea Britanie. Este omul care are grijă ca prințesele, doamnele de la Casa Regală să arate impecabil. Și în această seară avem onoarea și plăcerea să fie alături de noi și mai ales alături de prietenul lui Viorel Popovici. Bună seara, Mario, bine ai venit! Bună seara, bine v-am găsit, mulțumesc din suflet pentru invitație. La mulți ani, dragul nostru, să ne trebuiești, că ne trebuiești. Mulțumesc. Ei, fii atent, așa că s-a oprit ploaia, gata, las și eu umbrela jos. A venit momentul meu și atunci s-a oprit ploaia. Este momentul tău, da, așa e. Ce să mai, gata, ai dreptate, fii atent. Am oprit ploaia sau am stins lumina? Da, cam așa a fost. Vreau să-mi spui, te rog frumos, uite, să știe și telespectatoarele mele de acasă, dragele mele, ce se poartă anul acesta, cum ar trebui să ne coafăm, să fim frumoase. Anul acesta se poartă ce-ți stă bine. Noi doi am avut o discuție, tu ai zis, Mario, vreau blondă. Și am făcut o simulare și ai văzut că am avut dreptate. Da, deci anul ăsta se poartă ce îți place, nu se poartă ce e în trend. Da, în trend este moca latte, un caramel frumos, un șaten cu inflexiuni de caramel. Asta este culoarea anului 2025. Ca și tunsoare se poartă, ne întoarcem în timp, în anii 90, se poartă foarte mult volum, se poartă shaggy, se poartă pixie. Buna mea prietenă Patricia Paglieri are tunsoarea pixie, cu toții o știm, îi stă foarte bine, dar asta nu înseamnă că ne avantajează pe toți. Îți stă bine bob scurt, tunde-te bob scurt, îți stă bine blondă, fă-te blondă, îți stă bine roșcată, doar roșcată, pentru că ai tenul măsliniu și ești frumoasă, ești perfectă, nu-ți schimba culoarea.
Adică eu trebuie să rămân roșcată. Dragii mei, să știți că am vrut să vă fac o surpriză, însă mi-a stricat surpriza. Am vrut să revin în septembrie blondă, să ziceți, wow, este nouă Nu, prezentatoare. nu ai voie. Dar ce să vedeți, m-a convins să rămân la roșcat. Până la urmă, ăsta este rolul nostru al celor care stăm în spatele scaunului, să vă dăm cel mai bun sfat și să vă îndrumăm să aveți părul perfect, să fiți mai superbe decât sunteți. Văd acolo pregătite niște diplome, vrei să te ajut? Da. Da? Uite, las la doamne aici și Tot dacă e așa, ploaie. din partea asociației noastre, Tezaur Folcloric, oferim și noi o modestă diplomă, pentru că majoritatea de aici care sunt prezenți m-au ajutat, au fost la festival la mine sau sub o formă sau alta, am colaborat împreună și vrem să le oferim câte o diplomă din partea asociației Absolut, noastre. toată lumea primește câte o diplomă. N-am să-i strig eu pe toți, dar văd că Ionica Moroșanu este primul, Ina Sturzea de asemenea și dumneaei, Cornelia Tică și dânsa. Toată lumea își vor primi diplomele și mai am mesajele. ceva. Ia să vedem ce mai ai. Pe repede înainte, Viorel, că s-a oprit ploaia și continuăm cu veselie. Știți că vă iubesc și dintotdeauna când vin, prima dată vin la televiziunea voastră, la Favorit TV. Mulțumesc, George Nucă, mulțumesc, Roxana Bierică, vă mulțumesc din suflet, mulțumesc și lui doamna Mariana Bierică, bineînțeles, și din partea asociației, la fel, asociației Tezaur Folcloric, vă rugăm să primiți modestul ăsta trofeu din partea noastră. Am onoarea și sunt, să știți, foarte, foarte bucuroasă că pot primi acest trofeu din partea ta. Îți mulțumim Ca din să nu ne suflet. uitați, adică să nu mă uitați. Când o puneți acolo în vitrină, să vă aduceți aminte de Viorel Popovici. Și să știi că vreau să-i mulțumesc Și mai Râsnăicu, bineînțeles. și lui Marlena Botezatu. V-aș fi arătat salata dacă n-ar fi plouat și am mâncat-o pe repede înainte. Doamna Marlena, unde sunteți? Aici, lângă mine. Și tu să vii aici lângă mine, că am înțeles că este rețeta ta. Și vreau să-mi spui așa pe repede înainte ce salată ne-ați pregătit.